42 de concurenți au întrecut la sfârșitul săptămânii trecute la prima ediție dedicată iubitorilor de ATV. Competiția Mureș Extreme Days a oferit ATV-iștilor multă adrenalină, noroi din belșug și mulți kilometri de teren accidentat prin pădure. Concursul s-a desfășurat în perioada 18-20 iunie în localitatea Jabenița. Organizatorii au considerat ideală această locație deoarece concurenții au avut astfel parte de un traseu dificil care a fost condimentat de natură cu mult noroi. Am ales locația Jabenița datorită reliefului destul de variat și posibilităților de traseu extrem și extrem de frumos totodată. Competiția a aliniat la start 42 de ATV-ști din țară. Concurenții s-au luptat la Mureș Extreme Days pe 4 clase diferite: extrem, open, side-by-side și quad. Traseul a fost împărțit pe 4 clase, 2 în general extrem, ceea ce înseamnă foarte extrem, cu trolier, cu extrem noroaie foarte mari. Deci s-au luptat foarte mult concurenții de la clasa extrem și clasa open, care a fost puțin mai ușoară. După prima zi de concurs aveau să se înregistreze deja 7 abandonuri din cauza traseelor extrem de dificile și chiar o accidentare a unuia dintre concurenți. Din fericire, acesta se află acum în afara oricărui pericol, susțin organizatorii. Pe parcursul acestei competiții, unul dintre concurenți și-a rupt clavicula. Cât de grav este? Nu este grav, am vorbit cu el. Este foarte fericit că a putut să participe. Spre uimirea mea, a zis că va veni și la anul. Într-adevăr, este o ruptură de claviculă. A fost foarte prompt cei de la salvare, l-au luat, l-au dus la spital. Nu este sub nicio problemă gravă. Concurenții au apreciat modul de desfășurare al competiției, dar și traseul ales de organizatori. Chiar a fost frumos. Am avut 2 zile grele de tot. Și din cauza ploii și din cauza organizatorilor a fost un traseu chiar extrem greu. A fost interesant ieri faptul că a plouat, a făcut cursa să fie puțin mai grea. Au fost multe trolieri, ceea ce trolierele fac să devină tot un pic mai obositor. Nu extrem, ci doar obositor. Zona e foarte frumoasă, organizarea a fost, eu zic, foarte ok, de 10, pot să zic, lumea s-a văzut clar că și-a dat tot interesul să iasă o cursă frumoasă. După 3 zile de competiție s-au desemnat câștigătorii. La categoria extrem, trofeul a fost adjudecat de Olivier Lenzler, urmat pe locul 2 de Sobo Mihai, iar pe poziția a 3-a s-a clasat Petru Stănescu. La categoria open, medalia de aur a fost câștigată de Sever Chiușdea, argintul de Bogdan Maghiar, bronzul a fost adjudecat de Viorel Mocanu. Clasa side-by-side a fost câștigată de cuplul Răzvan Tănase-Mihnea Marinescu. Din păcate, la categoria quad, niciun echipaj nu a reușit să termine cursa.